Din păcate, manualele sunt din ce în ce mai sumare, pentru că se acordă o atenție din ce în ce mai redusă istoriei în învățământul preuniversitar. Asta e pe de o parte. Pe de altă parte, încă suntem tributari istoriografiei comuniste naționaliste. După 20 de ani, încă predomină, mă refer la evul mediu și la epoca modernă, nu la cea contemporană. Din păcate, în cărțile de istorie predomină anumite imagini sacre, standard, tabu, putem spune, despre domnitori români și copiii, devenind maturi, rămân cu aceste personaje în sistemul lor de valori. La facultate vă loviți de asemenea imagini impregnate în mințile, mă rog, ale studenților care intră pe băncile facultății. Începe acum și un nou universitar. Bineînțeles, eu lucrez în special cu anul întâi și mă lovesc adeseori de concepte pe care le-au însușit foarte bine în anii de liceu. Cum ar fi? Vă dau un exemplu. Transilvania, stat românesc, în evul mediu, voivodul Transilvaniei a fost ales de către bolii români din Transilvania. Prostie. Pentru că Transilvania a fost o parte a regatului Ungariei în evul mediu. N-a fost țara românească, absolut deloc. Voivodul Transilvaniei era un demnitar de rang înalt, a treia poziție în ierarhia din Ungaria, și era numit direct de către regele Ungariei. Nobilii români din Transilvania aveau același drepturi ca și oricare nobil din regatul Ungariei. Deci nu erau în orice caz majoritari. Și în orice caz nu ei erau nu erau ei care decideau ei cine era să fie voievod, bineînțeles. Apoi, mituri de genul românii erau asupriți în Transilvania. Și nu este adevărat? Nu. În evul mediu nu. În evul mediu, țăranul român avea același statut ca și țăranul maghiar. Din păcate, noi privim astăzi istoria evului mediu cu ochii omului contemporan sau modern. Adică realități din secolul 18, 19 sau 20, în care într-adevăr au fost animozități puternice română-maghiare, le transpunem și în evul mediu. Asta e o mare problemă. Un mare istoric francez, dacă mă înșel, Jacques Le Goff, spunea ceva de genul următor: trebuie să privim evul mediu cu ochii omului medieval, epoca antică cu ochii omului antic, iar epoca modernă cu ochii omului modern. Adică să încercăm să ne transpunem în mentalul epocii respective și să gândim potrivit standardelor din acea epocă. Din păcate, noi nu refuzăm să facem asta. Iată, să privim cu ochii contemporanului istoriei și nu cu ochii prezentului istoria. Dar cum o priveau oare românii medievali? În evul mediu, de exemplu, românii din Transilvania spuneau trăiască Craiul, adică regele nostru. Că era Matia, că era Sigismund sau cine era rege pe tronul Ungariei. Nu se gândea deloc la domnii țării României sau Moldovei, da? Firește, pentru că Craiul, regele, era în fruntea țării. Pe de altă parte, când aveau o problemă de judecate, se judecau de la nivelul scaunului de judecată nobiliar până la cel regal, în funcție de statutul lor, poziția lor socială, exact ca ceilalți membri ai societății din regatul Ungariei. Nu s-a schimbat absolut deloc nimic până în secolul XVIII, final de XVIII, când naționalismul maghiar, construit, să zicem, mai mult ca o reacție a măsurilor austriece de asimilare, începe să câștige teren în Ungaria și Transilvania și treptat, accentul cade pe o luptă română-maghiară. Cu nuanțe politice, bineînțeles. Dar asta nu era în evul mediu, deloc. Iar în cealaltă parte, în Moldova și în Muntenia... Exemple de mituri. Cum priveau, da. De exemplu, un mit, un fals în istoriografia română este sentimentul de unitate medievală românească. Nu exista așa ceva. Frontul român anti-otoman, cum se spunea în cărțile de istorie. Adevărat. Înainte de 89, nu era adevărat. Deci, românii s-au luptat cu turcii în conjuncturi clare, delimitate. Nu am luat noi inițiativa bătăliei cu turcii ca să salvăm Europa și noi să scoatem pe turci dincolo de Balcani înapoi în Asia Mică. Noi ne-am luptat cu turcii atunci când a fost nevoie să ridicăm sabia și chiar au fost multe fapte de eroism făcute de români, puțin cunoscute de către mulți, și din păcate s-a pus accent pe o falsă teorie, frontul comun anti-otoman al celor trei țări românești. N-a existat niciodată așa ceva. Fiecare și-a urmărit propriul scaun. Domnitorul care era atunci în funcție, împreună cu boierii din jurul său, urmăreau propriile interese. Nimeni nu s-a gândit la un front comun anti-otoman. Absolut deloc. În momentul în care Ștefan cel Mare, devenind vasal al lui Matia Corvin, în 1475, abia atunci putem vorbi de o politică unitară, în sensul că Matia Corvin îl avea vasal
pe Ștefan cel Mare, și voia să-și pună vasal și în țara românească. Pentru că Laiatul Basarab trăda și atunci a fost adus la Țepeș, care a domnit încă vreo 6 săptămâni și a fost ucis de către ai săi. Atunci a fost o politică unitară. De ce? Era nevoie în țara românească, fiind un stat tampon între Regatul Ungariei și Imperiul Otoman, era nevoie de un domnitor fidel. Atât. În rest, fiecare era pe cont propriu. Ați publicat studii și cărți consultând arhive din Austria, din Polonia, din Ungaria, din Vatican. Cum se vede acolo România? Documentele reflectă realitatea. Adică? Noi nu am fost un popor care să fie băgat prea mult în seamă de cei străini. Nu ne-a remarcat prea mult în lume. Nici atunci, nici acum, din păcate, decât poate cu fapte rele. Ceea ce m-a frapat în documente, atunci când erau caracterizări generale despre români, imaginea este întotdeauna negativă. În anii 90 și ceva, eram prin arhive prin Viena sau prin Budapesta, documente scrise nu de unguri, să zicem că ungurii ar fi avut ceva cu noi. Poate unii ascultători se gândesc la această perspectivă. Nu. De austrieci, de italieni, de francezi, în fine, nu contează. Vis-a-vis de români din Transilvania, din Muntenia sau români din munții Slovaciei, de a știm prea puțin din păcate, întotdeauna imaginea este neagră. Românii sunt incendiatori, sunt hoți, sunt mincinoși, nu sunt harnici. Asta e percepția, din păcate, care din secolul XIV-XV este până astăzi. Nu s-a schimbat aproape nimic. Vinovați nu sunt străinii, suntem noi, din păcate. Acesta este un răspuns în stare să ne descumpănească. Pentru că, iarăși putem fi acuzați, nu? Așa cum, nu știu dacă știți, dacă ați urmărit site-ul revistei Historia, în urma articolului cu Vlad Țepeș, unii cititori vă acuză asta. Este o abordare lipsită de patriotism. Dacă spune lucrurile astea, a fi patriot nu înseamnă a fi mincinos. Că suntem lipsiți de patriotism. A fi patriot nu înseamnă a fi mincinos. Patriotismul nu se măsoară în minciuni. Absolut deloc. Și pot să vă asigur că sunt mulți istorici în România care vor să scrie o istorie reală și care sunt mult mai patrioți decât cei care se declară mari patrioți și și-au medalii pe câmpul de luptă, să zicem, al presei sau în altă parte. Acesta e un lucru interesant. Există așadar un conflict, dacă cuvântul nu e prea dur, între anumite generații de istorie, între anumite școli de gândire? Da. Generația mai tânără, să zicem, formată după anii 90, încearcă să prezinte istoria real, fără mituri, dar asta nu înseamnă că demitizând eroii noștri, nu îi apreciem. Adică, dumneavoastră vă întrebați, de exemplu, a învins Mihai Viteazu la Călugăreni? Nu. Articolul arată că mai curând nu. Deși bătălia a fost dramatică. Într-un război sunt mai multe bătălii și depinde din ce perspectivă privim lucrurile. Pentru noi Călugăreni este o mare victorie. Da, este. Așa până e la un punct. Conștiința noastră. Dar, să zicem, transformând un pic discursul puțin mai hazliu, atunci când s-a ridicat Sinan Pașa din Mlaștină și punând mâna la ochi să vadă unde e oastea de Mihai nu mai era pe acolo. Adică după ce s-a dat marea bătălie la Călugăreni, într-adevăr au murit mulți turci acolo, românii au fost mai mult răniți decât morți, deci asta e raportul, după cum spun martorii la eveniment, au murit mulți turci, dar au fost răniți foarte mulți români. Dar după ce s-a terminat bătălia, Mihai Viteazu s-a retras către Codrii, către Carpați, așteptând să vină Sigismund Batory, principele Transilvaniei, cu oaste. Pentru că era conștient, nu putea să facă față unei lupte continue cu Sinan și cu armata otomană. Să nu uităm că după Călugăreni, Sinan și-a pus oaste în Târgoviște și în București și a început să fortifice cele două orașe, punându-și guvernatori în orașe și începând procesul de transformare a țării în pașalâc. Deci cum putem vorbi de o victorie la Călugăreni când de fapt după el stăpânește turcul în țară și nu Mihai Viteazu? Până la urmă au fost expulzați. Au fost alungați fiindcă a venit principele Transilvaniei cu oaste. Deci, Mihai Viteazu a fost vasal al lui Sigismund Batory. În fine, nu asta acum e important. Important este să tratăm acest eveniment călugăreniu dintr-o perspectivă reală. A fost o bătălie pe moment, un fel de conflict pe moment, un fel de termopile, exact, câștigat în acel moment, un fel de ambuscadă. Nu a fost o victorie, dar a fost o ambuscadă câștigată de Mihai Viteazu, dar doar o ambuscadă, nimic altceva. Mai avem exemple de privire falsă asupra acestor evenimente. Mergând cu 200 de ani mai devreme, bătălia de Rovine. Mircea cel Bătrân îl bate pe Baiazid. Nu învățăm în școala asta, avem și versurile lui Mihai Eminescu și nu e nimic adevărat. Pentru că după bătălia de la Rovine, Mircea cel Bătrân stă 2 ani jumate aproape în Transilvania.
Dacă ar fi fost bătălia câștigată, ce căuta în martie 1395 la Brașov și se închina regelui Ungariei Sigismund de Luxemburg? De ce de 4 ore a încercat armata maghiară să-l pună pe tron pe Mircea cel Bătrân? Odată inclusiv regele a condus o astea ungară în țara românească și nu a reușit pentru că a venit turcii întotdeauna și l-au alungat pe Mircea. Dovadă că nu a câștigat Mircea acea bătălie, dacă a fugit din țară. Dar noi totdeauna vedem doar momentul care ne place și nu vrem să vedem în ansamblu. O mare lipsă în istoriografia românească este absența unei perspective. Noi trebuie să integrăm totdeauna istoria românilor în istoria universală. Avem locul nostru. Și nu e chiar un loc zero. Nu. Avem un loc important. Dar nu știm să identificăm acele personaje sau acele momente din istoria universală care, într-adevăr, ne-au adus o poziție importantă. Dați-mi un exemplu. Iancu de Hunedoara sau Matia Corvin. Citim câte ceva în cărțile de istorie. Mai mult, pe Matia Corvin mai puțin. Pentru că Iancu noi îl privim ca un erou român, ungurii ca un erou maghiar. Pe Matia Corvin noi îl renegăm, ungurii îl privesc ca un rege maghiar, deși atunci, în epocă, se spunea sus și tare, Matia e de origine românească și nu era o rușine pentru nimeni așa ceva. În Evul Mediu erau mulți nobili români care au ajuns în ierarhie destul de sus în regatul Ungariei, dar, într-adevăr, cealaltă poziție a avut-o Matia Corvin și tatăl său, Iancu de Hunedoara. Ar trebui să ne mândrim cu asta. În istoriile universale, scoase la Cambridge sau aiurea în lume, se vorbește și de Matia și de Iancu. Preferăm să abordăm subiecte în care mai mult să ne plângem decât să ieșim în față cu ceea ce a fost real. Dar trebuie să ne asumăm. Încă mai funcționează acel mit că am stat la porțile și am apărat, în timp ce ei construiau catedrale și așa mai departe. Încă mai funcționează astăzi, din păcate, 2010, un asemenea mit. Din păcate, da. Deși, să nu uităm, noi ne-am luptat cu turcii ca să ne apărăm. A fost un război de conjunctură. Bun, n-am fost singurii. Dar și n-am fost pe drumul principal de acces al turcilor către centrul Europei. Greul bătăilor în Evul Mediu, în secolul XV, în special, până la Mohaci, l-a dus Ungaria, fără supărare. Până când exceptând deceniul 8, deci anii 70, în timpul lui Ștefan cel Mare, în acea perioadă, cele mai multe bătălii au fost între turci și unguri. Mă refer și la raportul de forțe și la numărul conflictelor. Foarte interesant, la noi se știe prea puțin, se vorbește prea puțin despre istoria Transilvaniei și cât de mult a influențat Transilvania acest spațiu. Iată, mereu domnitorii români se refugiază în Transilvania. Au relații, sunt când vasali. Bun, asta, vasalitate în Evul Mediu, iarăși e o chestiune este pe care noi primim niște complexe, ca și cum ne-am fi predat. Da, asta era raportul în Evul Mediu este ceva obișnuit ca un domnitor, principe, prinț, rege, să zicem, de un rang inferior, să fie vasal unui senior, unuia mai puternic. Era ceva obișnuit. Așa cum astăzi vorbim de clientelism politic, adică unii baroni, să zicem, au niște clienți ai lor care sunt deputați sau senatori, în Evul Mediu, ceea ce e normal astăzi, da? În Evul Mediu, prinții, domnitorii, ducii, marchizii, depinde ce titlu aveau fiecare, erau vasali unui rege sau împărat, celui care era mai puternic. Nu era o rușine atunci. Firește, ca și vasal, încercai să te sustragi de multe ori obligațiilor. Nu erau ele foarte mari. Încercai să profiți. Noi aveam un avantaj. Cel puțin țara românească, era între Imperiul Otoman și Regatul Ungariei în secolul XV. Și, practic, de multe ori domnitorii pendulau între cei doi. Având o situație de duplicitate, puteau să se raporteze când la unul, când la altul, amenințând ceva de genul: îți prea mari cerințe din partea turcului, mă duc cu ungurul, sau invers. Și puteai obține protecție din partea unuia împotriva celuilalt și invers. În secolul XV, în secolul XV, în perioada de pace între cele două puteri, Ungaria și Imperiul Otoman, exista regimul dublei suzeranități asupra țării românești, la fel ca și asupra Serbiei. Ce însemna asta? Când semnau tratate de pace, se spunea acolo: domnul țării românești plătește tribut turcilor și celelalte dări și îl ascultă pe regele Ungariei, adică este vasal și regelui Ungariei. Acest statut l-a avut, de exemplu, și Ștefan cel Mare, în perioada în care era în relații de pace după 83, când a făcut pace cu turcii și era vasal și regelui Ungariei. Sau, înainte de a porni războiul cu turcii, Ștefan era vasal regelui polonez
și Sultanului Otoman, pentru că plătea tribut turcilor, dar depunea omagiu regelui polonez. De ce oare în istoriografia română niciodată nu negăm realitatea relației de vasalitate a domnilor țării Moldovei față de regele polonez, dar întotdeauna, sau aproape întotdeauna, negăm această realitate a relațiilor similare cu Ungaria? De ce? Pentru că, la fel, avem acest complex privim evul mediu cu ochii omului contemporan. Asta e problema. Să nu uităm că românul din ziua de azi învață mai multe istorie la televizor sau din filme și mai puțin din cărți de istorie. Românul învață în special istorie de acolo. Filmele, așa numita epopee națională, care a fost creată cu un anumit scop bine definit în timpul comunismului, la începutul anilor 70, probabil după 71, nu? Celebrele teze ale lui Ceaușescu, atunci a început, practic, exceptând 2-3 filme istorice create înainte, atunci a început cu Ștefan cel Mare, cu... Nu știu, în general, cam ce este film istoric conține multe mituri și multe falsuri, din păcate. Dar ele sunt date și astăzi. Poate ar trebui un ghid de urmărire a acestor filme. Pe baza acestor filme s-au creat niște personalități, regizori și scenariști. Mă refer în special la binecunoscutul Sergiu Nicolaescu, tot respectul pentru cunoștințele sale și de istorie și în special realizările sale în cinematografie, dar din păcate pot să spun deschis, dânsul a falsificat multă istorie, prezentând eroii cu o imagine falsă. Dar hai să nu legăm de Sergiu Nicolaescu. În general, filmele istorice. Țin minte, de exemplu, un episod dintr-un film mai puțin ca importanță, un personaj mai puțin cunoscut, Pintea Viteazu. Vă dau exemplu de câteva minciuni mari minciuni. Românii erau asupriți de către Habsburgi și luptau împotriva Habsburgilor. Asta e mesajul din film. Fals. Pintea Viteazu era un tâlhar la drumul mare. Pentru că în acea perioadă, fiind Revoluția Curuților, răscoala Curuților din Ungaria, deci între 1703-1711 s-au răsculat nobilii maghiari din partea Ungariei și automat, fiind perioadă de lupte, război civil, automat profitau care puteau. Exact. Ei, erau mai mulți ca și Pintea Viteazu și ei aveau niște trupă, niște tâlhari pe lângă el și atât austriecii cât și ungurii încercau să-i aducă de partea lor în anumite conflicte majore. Și așa a intrat în istorie Pintea Viteazu. Bun, că el împrăștea banii la săraci, firește că așa își cumpăra tăcerea. Bineînțeles. Împrăștim banii la... Ei, în fine, asta contează. Imaginea aceea. Românii se luptau cu Habsburgii. Nu e adevărat. Îmi amintesc de un alt film despre Vlad Țepeș, un film făcut în perioada mai recentă, anilor 80 spre sfârșit, în care apare o discuție între el și Ștefan cel Mare. Noi știm că erau prieteni. Știm că era prieten, ba chiar îi spune la Vlad Țepeș, lui Ștefan cel Mare, tu te faci că mă ataci ca să-i ducem în eroare pe turci. Care se regăsește și în cărțile de istorie. De exemplu, mulți istorici încearcă să explice de ce a atacat Chilia și automația românească Ștefan cel Mare când Vlad Țepeș a lovit de către turci, ca să salveze Chilia din mâna turcilor. Nu e adevărat, pentru că de pe mare atacau turcii, de pe uscat atacau astea lui Ștefan cel Mare. Era o conlucrare a celor două armate, moldoveană și otomană, împotriva lui Vlad Țepeș. Deci e falsă teoria. În film, la fel, e fals prezentat. Se spune că ar fost un aranjament între Vlad Țepeș și Ștefan cel Mare. Absolut deloc. Deci își scotea ochii care pe care. Un caz similar este în filmul cu Mihai Viteazu, dacă țineți minte, când Mihai Viteazu intră în cetatea Sucevei, oștenii moldoveni, capitanii de oaste moldoveni se ceartă cu un capitan polonez și se predau, zic că ei nu pot să lupte cu domnul țării românești, fiindcă e român de-a lor și ei sunt români, și se supun domnului țării românești. De ce s-au supus moldovenii domnului țării românești? Simplu, domnitorul a fugit din țară, nu mai era o oaste adunată, de Ieremia Movilă fugise la polonezi și aveau de ales. Fie se supun, fie își pierd capetele. Pentru că, de regulă, întotdeauna când exista ocazia, muntenii și moldovenii se scurtau de capete. Adică n-au fost prieteni. Întotdeauna au fost animozități între domnii și armatele și populațiile celor două țări. Sentimentul național este o creație modernă. Deci putem vorbi de sentiment național, de naționalism românesc, din secolul XVIII-XIX încolo, dar nu mai devreme. În Evul Mediu era moldovean și era muntean. Absolut deloc nu era român în Evul Mediu. Vorbeam aceeași limbă, au descoperit-o literații, cei care știau carte, gen Iron Costin sau Grigore Ureche. Dar oamenii de rând puțin interesa asta. Eu pe ce criterii judecau atunci? Noi suntem Moldova și l-avem pe domnitorul nostru, ei sunt Muntenia și au de supunere. Exact. Deci o ierarhie strictă
Noi avem drepturi care ne sunt confirmate de domnul țării românești sau moldovenii drepturi care sunt confirmate către domnul țării Moldovei. În rest nimic altceva. Erau două puteri, două state cu interese distincte. Dar dumneavoastră ce film ați face acum dacă... Ce film ați propune? Mihai Viteazu l-ați face? Altfel. Cum l-ați face? Altfel, total diferit. Adică, așa câteva idei, cum l-ați face? Scoate în evidență rolul românului Ștefan Iojiga, cel care este artizanul proiectului de unire. Aș reflecta real poziția și rolul lui Sigismund Batory, principele Transilvaniei, și aș integra toată unirea, tot procesul acesta, sau tot momentul Mihai Viteazu în războiul de 15 ani, în contextul european. Adică aș arăta ceea ce se întâmplă cu adevărat. Conform documentelor, conform surselor. Locul nostru real în Europa, în acel război. Mihai Viteazu a fost un mare domnitor. Știți de ce? O perioadă, câteva luni, un an și ceva, pardon. El a dus greul luptelor cu turcii, finanțat de către partea austriacă. De ce? S-a încercat prin crearea unui front la Dunăre să se elibereze presiunea otomană în centrul și nordul Ungariei. Dar o vreme scurtă a jucat un rol important. Din păcate, cei care scriu despre istoria războiului de 15 ani în istoriile universale, puțin menționează rolul lui Mihai Viteazu. Deși împăratul Rudolf recunoaște rolul jucat de Mihai. Deci cei care conduceau Liga Sfântă atunci au recunoscut rolul lui Mihai. Noi mergând pe latura cealaltă, exagerând rolul lui Mihai, iarăși nu facem bine. Undeva Pentru că nu mai suntem credibili. Exact. Ne autodecredibilizăm, din păcate. Dacă am găsit un echilibru și am privit istoria real, poate că am fi recunoscut și pe plan internațional. Iată că este interesant. Până la urmă și acea unire, de scurtă durată, care avea la bază mai mult considerente strategice, militare, înțeleg, decât motivația naționale. Unirii a fost pur și simplu strategică. Care este motivația? În 1526 dispare la Mohaci regatul Ungariei ca putere militară și politică în centrul Europei. Pentru că până atunci Ungaria a ținut greul în fața turcilor. Practic, se rupe echilibrul de forțe în zonă. Da? Austriecii n-au fost în stare să echilibreze puterile în zonă. Acum, în jurul 1600, în timpul lui Mihai Viteazu, în contextul războiului de 15 ani, principele Transilvaniei, la sfatul lui acestui Ștefan Iojiga, un român puțin cunoscut de către noi, și-au dat seama că dacă se unesc cele trei principate, pot crea o forță militară puternică. Exemplu este după Călugăreni. La Călugăreni, după bătălie, Mihai se retrage și vine armata din Transilvania și sub comanda lui Sigismund Batory era armata Transilvaniei, era armata țării românești și armata țării Moldovei. Deci era o armată unită a celor trei principate. Și așa a fost o forță care i-a dat peste Dunăre pe turci. În fine, Sigismund a renunțat până la urmă această idee, dar Mihai a preluat ideea. A preluat ideea pentru că era conștient. Unite, cele trei țări sunt o forță. Așa s-a născut ideea unirii atunci. Idee care s-a uitat 2 secole. De-abia pașoptiștii o descoperă. Știți că în cărțile de istorie din secolul XIX nici rare ori este pomenit Mihai Viteazu. Bine, lăsând la o parte readucerea de către Bălcescu, dar n-a avut un impact mare atunci în istoriografie. Dar în manuale de istorie de mijloc de secol... nouă ni se pare că acea carte n-a avut un impact atunci. Cartea lui s-a publicat în multe ediții după 1920 încoace. Atunci a început să fie scos în față Bălcescu și mai ales în timpul comunist. De ce? Atunci, în perioada secolului XIX, Bălcescu a contat mai mult cu ideile sale politice și mai puțin cu contribuția sa de istoric. Istoric puțin mult spus. Era mai mult un fel de beletristică. Și asta și este, de fapt, cartea lui Românii sub Mihai Voievod Viteazu. E mai mult un roman istoric, hai să fim serioși. Pentru că nu a studiat documente, nu a mers în arhive, nu a studiat propriu zis conform metodelor istoriografice din secolul XIX. Deja în secolul XIX avem o istoriografie în Occident la rang de istorie pozitivistă. Noi eram încă romantici și întârziați, dacă ne raportăm la nivelul lui Bălcescu. În fine, noi l-am descoperit pe Mihai Viteazu și pe Bălcescu automat, cu istoria sa lui Mihai Viteazu, de-abia după 1918. Altă fațetă chiar a lui Mihai Viteazu, acum am amintit. Știți cum a urcat el pe tron? Cum a strâns avere să-și cumpere tronul? Făcând negoți cu oi. Că l-a cumpărat. Făcând negoți cu oi. Vânzând oi în Imperiul Otoman. A strâns bani și și-a putut cumpăra tronul. Luând și împrumut. Câte povești frumoase ne poate spune istoria noastră medievală. Vis-a-vis de, uitați, face o comparație cu istoria contemporană. Prima acțiune anti-otomană lui Mihai Viteazu a fost strângerea creditorilor la un chef și uciderea lor. Acest
eveniment este perceput în istoriografia noastră și de populație în general ca o faptă măreață, de vitejie. Dar ce înseamnă astăzi? Ce înseamnă astăzi? Să ne strângem băncile, directorii de bănci sau patronii băncilor, să adunăm și să le dăm foc să omorâm. Cum ar fi privit această acțiune oare astăzi? Și o barbarie. Ceva de înseamnă că o barbarie a fost și acțiunea lui Mihai Viteaz atunci. Deci aveau dreptate. Atunci, în noiembrie 1593 sau 4, mai știu acum ce scuze, 4, pardon, când i-a strâns pe acei creditori și i-a omorât, practic a făcut o barbarie. Deci, dacă privim echilibrat lucrurile, vedem că nu toate au fost fapte de vitejie.